Dumnezeu să binecuvânteze. Dacă vreți să citim împreună în Evanghelia după Matei, Matei, capitolul 5 și versetul 13, încep să citesc. Voi sunteți sarea pământului, dar dacă sarea își pierde gustul, prin ce își va capăta iarăși puterea de a săra? Atunci nu mai este bună de nimic decât să fie lepădată afară și calcată în picioare de oameni. Voi sunteți lumina lumii. O cetate așezată pe un munte nu poate să rămână ascunsă. Și oamenii n-aprind o lumină ca să o pună sub obroc și o pun în sfeșnic și luminează tuturor celor din casă. Tot așa să lumineze și lumina voastră înaintea oamenilor, ca ei să vadă faptele voastre bune și să slavească pe Tatăl vostru care este în cerul. Amin. Vreau să mă rog. Tată Ceresc, mulțumesc pentru această dimineață, mulțumesc că sunt în casa ta, mulțumesc pentru frații mei, surorile mele, pentru copiii lui Dumnezeu care sunt aici, prezent. Mulțumim pentru că putem să cântăm, să recunoaștem că Tu ne-ai mântuit și mulțumim că putem să ne apropiem și de cuvântul Tău, să auzim glasul Tău. Mă rog în această dimineață, dăm cuvinte potrivite pentru poporul Tău din acest loc, că ei să fie binecuvântat prin cuvântul Tău. Amin. Viața noastră este foarte mult determinat mai întâi de percepția care o avem despre noi și apoi de împrejurările. Împrejurările nu contează la fel de mult decât percepția care o ai despre tine. Fiecare dintre noi, în mintea noastră, aș putea să spun așa, avem un fel de oglindă. O oglindă unde vedem reflexia noastră. Dar nu vorbesc de oglindă de care o ai la baie. Dar în mintea ta ai o oglindă, ai un mod de a te vedea pe tine însuți. Cum ești? Cine ești? Și viața noastră este determinată mai mult de reflectul care îl avem în oglindă minții noastre. Sau în oglindă inimii noastre. La fel cum te uiți la oglinda aceasta fizică și vezi cum arăți, în mintea ta, în inima ta, există o oglindă care îți spune cine ești. Problema însă, reflectul care este în oglinda inimii tale nu reflectă totdeauna adevărul. Nu reflectă totdeauna cine ești tu. Ca să vedem cât de important este percepția ta despre tine, vreau să vă citesc un text din Geneza. Chiar la început. În Geneza, capitolul 3. Și citim așa. Versetul 6. Femeia a văzut că pomul era bun de mâncat și plăcut de pus șorțuri. Omul și nevasta lui erau amândoi goi și nu le era rușine. Când au mâncat fructul oprit, Dumnezeu a spus, negreșit, în ziua când vei mânca, vei muri. Știm că pe loc Adam nu a murit, dar știm că pe loc s-a întâmplat ceva, mulțumesc mult, s-a întâmplat ceva în viața lui Adam și Eva în ziua când au mâncat. Negreșit vei muri. Când ei au mâncat, lucru care se întâmplă
Biblia spune, la versetul 7, ochii li s-a deschis ochii la amândoi, au cunoscut că erau goi. Biblia nu zice au văzut că erau goi. Au cunoscut că erau goi. Ceea ce vedea Adam și Eva înainte să mănânce și ceea ce vedeau după ce au mâncat era același lucru. Niște trupuri goale. Nimic nu s-a schimbat. Același lucru. Un singur lucru s-a schimbat este cum ei interpretau sau vedeau acum această goliciune. Până atunci, când Biblia zice ochii lor s-a deschis, nu se referă că până atunci Adam și Eva mergeau așa. Deci dacă mergeau așa, Biblia nu mai zicea un verset mai sus, amândoi erau goi și nu le era rușine. Nu mergeau cu ochii închiși, aveau ochii deschiși. Dar aici Biblia vorbește despre alți ochi. Ochii minții s-au deschis și au cunoscut, vedeau același lucru, dar acum au cunoscut că sunt goi. Interesant. Nimic nu s-a schimbat. Vedeau același lucru, dar acum ei se ascund. Acum ei se duc și încep să fac frunze. De ce? Pentru că percepția lor despre ei s-a schimbat. În rău. Asta a făcut cel rău în grădină. A făcut ca omul, percepția lui să se schimbe și percepția omului despre Dumnezeu să se schimbe. Pentru că acum când omul aude Dumnezeu care se apropie, omul fuge, se ascunde, este speriat. Deci, în mintea ta ai această oglindă care îți spune cine ești. Dar s-ar putea că reflectul care ai în oglindă să nu fie realitate. S-ar putea că reflectul care este în oglindă să fie ceea ce ai auzit când erai mici. Vreți să vă spun un lucru care auzeam când eram mic? Nu vreți, atunci nu vă spun. Vreți? Da? Ok, bun, vă spun. Când eram mic, dacă să înțelegeți, e un pic ciudat. Sunt în Africa, da? Când se întâmplă asta? Sunt în Africa și nu sunt în Africa de Sud. Sunt în Africa care se numește Africa Neagră, deci sunt înconjurat de negri. Dar când eram mic, auzeam de mult lucrul acesta. De fapt, porecla mea era negru. Black. Dar ei spuneau în engleză, nu știau limba română, da? Dar eu eram numit Black, așa eram Black. Dar cei care mă numeau Black și erau negri. Dar de ce mă numeau așa Black? Pentru că eu eram mai negru decât ei. Nu, serios. Printre negri sunt unii care sunt mai negri. Și lucrul acesta mă făcea un pic, nu mă făcea să mă simt bine. Parcă era, a făcut în timp să, și asta, și alte glume. Aveam unul care era foarte rău, îmi zicea așa. Când mă trimitea să fac un lucru, mă trimitea, de exemplu, poți să te duci să cumpări asta, poți să te duci să faci aia și aia. Mă duceam și făceam. Și când mă întorceam, nu s-a uit niciodată, îmi spunea mereu același frază. Îmi zicea, foarte bine ai făcut, Glenn, ești un înger. Dar pentru că ești negru, ești un demon. Fiecare dintre noi am auzit tot fel de lucruri când eram mici. Și din păcate, când creștem, în oglinda minții noastre mai este reflectul la ceea ce am auzit când eram mic. Uneori suntem conștienți de asta, uneori nici nu ești conștient de asta. Uneori nu ești conștient de ce tot timpul când vrei să încerci ceva nou, ți este frică. Nu ești conștient de ce? Când începi să faci ceva bine, îți vin gândurile care îți spun, dar oare vei reuși? Sau, când lucrurile îți merg bine, gândurile îți vin, zic, asta nu va dura, sigur se va întâmpla ceva rău. De unde vine asta?
de la cel rău. Domnul Iisus, într-o zi, pune această întrebare la ucenicii lui. Zice, cine spun oameni că sunt? Și ucenicii zic, pe unii zic că ești prorocul, unii zic că ești, nu știu, Ilie, unii zic că ești cu tare și cu tare. Și Domnul Iisus zice, ok, dar voi, cine spuneți că sunt? Interesant. Aici Domnul Iisus, când pune această întrebare, ne arată lucrul următor. Oameni despre tine vor avea păreri diferite. Pentru unchiul meu, eram un înger, în secunda următoare eram altceva. Oameni vor avea păreri diferite. Ești cu tare, ești cu tare, ești cu tare, ești cu tare. Dar apoi Domnul Iisus le zice, ok, voi ce spuneți? Că sunt eu. Faptul că oamenii în jurul nostru au păreri diferite despre noi influențează cum ne privim. Influențează reflectul care este în oglinda respectivă a minții noastre. Unii oameni te vor trata cu respect, alții te vor disprețui. Unii oameni îți vor vorbi, te vor încuraja, alții te vor descuraja. Astăzi, unde ai ajuns în viață, dacă studiezi viața ta, o să vezi că totul se leagă. Unde ești acum în viața ta? Se leagă de reflectul care este în oglindă inimii tale. Oamenii. Și fac ca reflectul, ceea ce ești tu în oglinda minții tale, să fie ceea ce spune Dumnezeu. Nu ceea ce spun oamenii. Foarte important. Acest lucru te va ajuta în viață. Mi-amintesc când eram student, am spus un lucru care e din copilăria mea, care să zic m-a influențat să zic de negativ, hai să zic un lucru pozitiv. Când eram mic și veneam de la școală și nu înțelegeam ceva de la școală. Vi se întâmpla să nu înțelegeți ceva care am învățat la școală? Sau doar mie? A? Și sunt și alți, foarte bine. Nu sunt singur, ok? Și nu înțelegeam ceva și ziceam, mama, e prea complicat, e prea dificil, nu voi reuși. Mama îmi zicea, ok, ce nu înțelegi? Uite asta. Și ea stătea lângă mine și mi-a explicat. Și în timp așa crescând, am crescut cu o convingere, adică în mintea mea, în oglinda minții mele, reflectul care l-am, sigur sunt multe lucruri care, să zic, erau negative, dar un lucru pozitiv a fost în reflectul care l-am despre mine este, Glenn, tu poți să înveți orice. Poți să înțelegi orice. Și crescând așa, acest lucru m-a urmărit. Am ajuns în România, la facultate, și marți m-am dus la facultate ca să fac, cum se numește, am și uitat, te duceai să pui întrebări la profesor dacă mai aveai întrebări înainte de examen. Aveai permisiune înainte, nu în timpul examenului, da? Înainte de examen. Și m-am dus la facultate și când am ajuns, am întâlnit colegi din grupa a doua care au avut și examen. Și mi-au zis, Glenn, ce faci aici? Am zis, consultații, exact, așa se numea atunci, nu știu, poate s-a schimbat. Zic, am venit la consultații, vreau să-l întreb pe domnul profesor. Și ei îmi zic, da? Adică tu zici că o să vii mâine la examen, adică miercuri, era marți și mă întrebau dacă o să mă prezint miercuri la examen. Și zic, normal că o să mă prezint, de ce să nu mă prezint? Zice, nu, să nu te duci. Ieri, din toate grupa, și o grupă avea în jur, nu știu, de 25, 26 de... Zice, ieri toate grupa au luat doar 2. Și au luat 5-6. Astăzi au luat, nu știu, doar 3. Tu te duci degeaba.
Și eu am zâmbit. Nu le-am zis, dar în inima, reflectul meu, zic, pe voi nu mă cunoașteți. Nu am fundit niciodată de un examen. Zic, nu mă duc la examen. Chiar și atunci când nu învățam, mi se mai întâmplă asta, mă duc la examen, nu fug pentru că mă duc și văd ce pot să fac. Nu pentru că îmi spuneți voi că nu o să iau examen, nu o să mă duc. Ei au speriat mulți din colegii mei. Miercuri când m-am dus, mulți din colegii mei nici n-au intrat în sală, de așa speriat erau. Eu am intrat, am tras bilet, am făcut, am terminat, am ieșit. Nu, gata, s-a terminat. Da? Dar de ce? Nu era, eu sunt sigur, aveam colegi care, dacă ar fi intrat, ar fi luat examenul. Dar ceva, au fost influențați de cuvintele celorlalți. Și de multe ori, și ca și adulți, suntem influențați de cuvintele celorlalți. Dar hai să mă întorc la acest text. Am vrut doar să-ți arăt că este important reflectul care ai despre tine. Fiecare dintre noi avem. Că ești conștient sau nu. Însă, în acea oglindă a inimii, există un lucru care trebuie să vedem și este ce zice Domnul Iisus aici. Zice așa, despre noi. Vrei să știi cine ești dacă l-ai pe Iisus? Dacă asculți de cuvintele Lui, El spune așa. Voi sunteți sarea pământului. Dar dacă sarea își pierde gustul, prin ce își va capăta iarăși puterea de a sara? La versetul 14, voi sunteți lumina lumii. Amin. Aș vrea să te întreb azi dimineață. În oglinda minții tale, te vezi tu sarea pământului? Te vezi tu lumina lumii? Pentru că în funcție de faptul că vezi sau nu lucrul acesta, va influența modul cum te comporți și va influența viața ta. Unii creștini aud Evanghelia, se întorc la Dumnezeu, sunt mântuiți, dar nu înțeleg de ce sunt mântuiți. Ei cred că sunt mântuiți doar pentru a nu merge în iad. Ei cred că sunt mântuiți doar pentru a sta în biserică până Domnul va veni. Unii, de exemplu, spun, vino, Doamne Iisuse. Da, e bine să zicem, vino, Doamne Iisuse. Dar cel care a zis că vine, Doamne Iisuse, știi ce mai spune? Zice, iată că eu vin. Dar nu se oprește acolo, zice, și răsplata mea este cu mine. Deci înainte să te grăbești să zici, Doamne, vino, fii sigur că ai făcut lucru pentru care El te-a mântuit. Nu doar să vină. Ești gata, ai făcut ce trebuia să faci? Pentru că dacă nu ai făcut, nu te grăbi să zici vino. Trebuie să fii gata ca să spui vino. Noi nu suntem, Biblia zice, Dumnezeu a pregătit faptele dinainte în care noi trebuie să umblăm. Și aceste fapte se leagă de aceasta. Voi sunteți sarea pământului, voi sunteți lumina lumii. Sare, în Scriptură, bine, deja sare în general, este un lucru care dă gust. Da? Cum ar fi să mănânci sarmale, dar n-au sare. Da? Să faci un gratar, dar nu există niciun condiment. Nu este sarat, da? Dar odată ce ai pus sare, de asta când te duci la restaurant, au gătit ei mâncare unde nu ai văzut ce au pus, ce n-au pus, nu vezi nimic. Ți-au adus mâncare, dar pe masă ei îți pun sare. Pentru că ei sunt conștienți, chiar dacă mâncarea am pus condiment este bună, dar dacă după gustul clientului nu este destul, sare nu e bună. Asta când ne gândim pentru noi ce înseamnă sare. Sare era și folosit
pentru a vindeca. Există un text, de fapt, sunt diverse texte, dar e un text la care aș vrea să mă opresc. În 2 Împărați, capitolul 2, versetul 19. Începând cu versetul 19. Citesc. Oamenii din cetate au zis lui Elisei: iată, așezarea cetății este bună, după cum vede Domnul meu, dar apele sunt rele și țara este ștearpă. El a zis: aduceți-mi un blid nou și puneți sare în el. Și i-au adus. Apoi s-a dus la izvorul apelor și a aruncat sare în el și a zis: așa vorbește Domnul, vindec apele acestea, nu va mai veni din ele nici moarte, nici șterpătură. Și apele au fost vindecate până în ziua aceasta, după cuvântul pe care îl rostise Domnul. Sare are și această proprietate, nu numai de a da gust, dar în Scriptura este și legat de vindecare. Știi că unul din rolul tău este că Dumnezeu vrea să vindece oamenii prin tine. Întrebarea este, când te uiți la oglinda minții tale, vezi acolo un om sau o femeie de care Dumnezeu vrea să se folosească pentru a vindeca? Amin pentru cei care spun amin. Dar dacă tu n-ai văzut încă asta, azi aș vrea să vezi asta. Dumnezeu vrea să treacă prin tine pentru a vindeca. Și vindecare are mai multe laturi. Nu este tema, dar reține Dumnezeu, adică acolo unde este moarte, acolo unde este boală, tu când intri trebuie să știi, eu de fapt sunt soluția. Ar fi ceva, nu? Să intri într-un loc unde vezi moartea, unde vezi totul este distrus, unde vezi că nu este speranța. Și tu să nu fii afectat de asta pentru că zici, nu, eu de fapt am venit aici, nu ca să plâng cu voi, am venit aici pentru că sunt soluția. Când Domnul Iisus intră cu Jairus, așa, Jairus, când intră la Jairus și fetița este moartă, Biblia spune, mulți oameni plângeau acolo. Dar Domnul Iisus când a intrat acolo nu a plâns. Nu pentru că el nu era, cum să zic, nu pentru că nu avea milă sau nu pentru că nu avea dragoste, dar știa că eu nu am venit să plâng cu voi, eu am venit să aduc soluția. Când în oglinda minții noastre nu vedem că noi suntem sarea pământului, ajungem unde lucruri sunt distruse și noi plângem la fel cu ceilalți. Da, știu că Scriptura zice plângeți cu cei care plâng, dar aici e un alt context. Ce vreau să spun, există situații unde tu ai ajuns, ai fost, cum să zic asta, ai fost afectat la fel ca cei care nu l-au pe Iisus. La fel cum ei n-au avut speranță și tu n-ai avut speranță. La fel cum ei au zis nu se mai poate face nimic și tu ai zis la fel. De ce? Pentru că nu ai realizat că tu nu te-ai dus acolo să fii exact ca ei, dar Dumnezeu te-a dus acolo ca să fii soluția. Și Domnul Iisus când ajunge acolo zice, scoate toată lumea și a rămas doar cu părinți și apoi s-a rugat pentru fata, de fapt a zis, trezește-te și a adus vindecare. De fapt, multe cuvinte care le spune Domnul Iisus, dacă vrem să le înțelegem, trebuie doar să ne uităm la viața Lui. Vrei să știi ce înseamnă a fi sarea pământului? Uite-te la Domnul Iisus. Vrei să știi ce înseamnă a fi lumina lumii? Uite-te la Domnul Iisus. Cum te vezi?
Cum te vezi? Chiar și rugăciunile tale, cum te rogi, este afectat de ce vezi în oglinda minții tale. Pentru că dacă vezi că ești sare, dacă vezi că ești lumină, te vei ruga altfel. Dar dacă nu vezi asta, se întâmplă ceva și o să ajungem la ce se întâmplă când nu vedem asta. Când eram la liceu, aveam un prieten și, de fapt, eram în același grup de rugăciune. Aveți nopți de veche foarte bine și s-a venit. Multe lucruri mi s-au întâmplat în astfel de momente, nopți de veche. Fac o paranteză acum. Să pot să vii, știu că trupul zice, hai să stăm, să dormim, e cald aici. Dar, ideea este în felul următor. Când tu lași un lucru, oricare ar fi, când ai lăsat ceva, pentru a merge a te ruga, pentru a te întâlni cu Dumnezeu, vei câștiga. Și eu mi-amintesc, de exemplu, și când eram în Congo, aveam cel puțin o dată pe lună, o noapte de veche, o perioadă când am stat în Franța. În fiecare vineri seara aveam o noapte de veche și mereu am fost binecuvântat. Chiar dacă uneori recunosc, ochii se închideau și mă luptam cu mine, mă ridicam, mergeam la baie, puneam apa. Ok, suntem oamenii, dar eram acolo. Deci vă încurajez chiar să, dacă ești aici și n-ai fost, poți, nu să mor, să nu dormi o noapte întreagă, nu vei muri. Deci vino, nu o să se întâmplă nimic grav. Amin. Deci acel frate cu care eram împreună într-un grup de rugăciune, într-o zi s-a îmbolnăvit de malaria. E o boală transmisă de un țânțar. Da. S-a îmbolnăvit. Și era exact în perioada unde el la liceu avea și bacalaureat. Și avea de învățat. Și zice, când se uită, bine, acum eu încerc, da, hai să vă explic ce face el. Zice așa, am stat și am zis, păi nu am timp să merg la spital, eu trebuie să învăț acum, n-am timp. Să merg pe procedura normală cu boala asta. Zice, nu am timp. Zice, ok, s-a ridicat, zice, Doamne, intru acum în camera mea și voi ieși de aici doar după ce m-ai vindecat. A intrat în camera lui, a stat, s-a rugat, cât s-a rugat. Pe când ești deja obișnuit să stai în nopți de veche și așa, deci nu este o problemă pentru tine să stai 3 ore, 4 ore, 5 ore să te rogi. Deci ai timp să aștepți. Zic, Doamne, sunt încă aici, ai timp, știi? Dar nu poți să spui asta dacă te rogi 5 minute și te-ai oprit. Nu pot. Deci a stat și a fost făcut bine și a ieșit. Dar de ce a putut să aibă această reacție? Pentru că în oglinda minții lui, când se uita la reflex, zice, totuși, tu ești un fiu al lui Dumnezeu. Da, Iisus este singurul fiu al lui Dumnezeu, dar El a venit de ce? Că Dumnezeu să aducă mai mulți ce? Fii la slavă, deși tu ești un fiu, o fiică a lui Dumnezeu. Dar oare vezi asta în reflectul oglinzii minții tale? Sunt lucruri care nu l-am mai face dacă ne-am uitat și am zice, nu, eu sunt un fiu de Dumnezeu. Nu am mai acceptat anumite lucruri. Percepția. Care este reflectul? Ce vezi tu în oglinda respectivă? Domnul Iisus spune, sunteți sarea pământului. Dar continuă și spune așa, iar dacă sarea își pierde gustul, nu mai este bună de nimic. Că noi, ca și copii al lui Dumnezeu, nu înțelegem menirea noastră. Suntem ca sare care și-a pierdut gustul. Sare care nu mai are putere de a sara. Sare care nu mai are niciun impact.
Suntem, să zic, în biserică, ne întâlnim și este foarte bine. Dar la un moment dat am impresia că ne întâlnim aici. Acum vorbesc la mod general, nu vorbesc specific de voi. Dar uneori am impresia că ne întâlnim și uităm că de fapt noi ne-am întâlnit, noi am fost mântuiți ca să fim trimiși, ca să mergem la ceilalți. Slavă lui Dumnezeu că vă gândiți la cei sărați, ce e nevoie și mergeți la ei, cum am auzit la anunțul. Pentru că nu suntem aici doar pentru a fi aici. Suntem aici că atunci când am ieșit să avem impact. Pentru că dacă suntem aici și când ieșim nu avem impact, Sara și-a pierdut gustul. În Faptele Apostolilor, când Petru și Ioan sunt amenințați și se întorc la ei și încep ei să se roage, nu o să citesc tot, dar citesc câteva versete în Faptele Apostolilor 4 și versetul 29. Și acum, Doamne, uite-te la amenințările lor. Da putere robilor tăi să vestească cuvântul tău cu toată îndrăzneală. Și întindeți mâna ca să se facă tămăduiri, minuni și semne prin numele robului tău, cel Sfânt Iisus. După ce s-au rugat ei, s-a cutremurat locul unde erau adunați, toți s-au umplut de Duhul Sfânt și vesteau cuvântul lui Dumnezeu cu îndrăzneală. Deci s-au întâlnit, s-au rugat, Dumnezeu i-a umplut cu Duhul Sfânt și s-au dus, au vestit cu îndrăzneală, adică s-au dus și au avut impact. Când noi, atunci când ieșim de aici, nu avem impact, suntem sare care a pierdut gustul. De aceea nu-ți pierde gustul. Pentru că sunt oameni afară care au nevoie de tine. În oglinda minții tale, când te uiți acolo, trebuie să vezi, asta e persoană care va mărturisi despre Hristos la vecini, la colegi. Asta este persoana care va duce încurajare. Tu trebuie să vezi asta în mintea ta, în oglinda minții tale. Pentru că asta ești tu. Domnul Iisus zice așa, voi sunteți sarea. Deci asta sunteți voi. Dar zice, dacă sarea își pierde gustul, asta ești tu. Din moment ce tu l-ai pe Hristos, asta ești tu. Dar tu, dacă nu ești conștient de asta, vei pierde gustul. Nu o să mai ai impact. Sunteți sarea pământului. Odată ce noi l-am primit pe Domnul Iisus Hristos și viața lui Dumnezeu este în noi, există în fiecare dintre noi putere de a sara lumea aceasta. Ar trebui fiecare dintre noi, când ajungem într-un loc și este întuneric, este ceartă, este dezbinare, reflexul nostru să fie, ok, lucrurile sunt aici așa, dar pentru că am ajuns aici trebuie să se schimbe. O să spui asta e ești cam tupeist? Nu, spui doar cine ești. O să spui, asta e diferit de ce aud că de fapt eu sunt un vierme, nu sunt nimic, Dumnezeu să aibă milă de mine, Da, suntem păcătoși, dar suntem păcătoși iertat. Pavel, deși știa toate problemele care avea cei din Corint sau celălalt biserică, le zicea sfinți. Arătați-mi o epistolă unde Pavel zice, pace vouă păcătoșilor. Nu, arată-mi în Biblie.
le zice prea iubiți, le zice sfinți, dar când citești epistolele respectiv, vezi că aveau probleme. Dar pentru Pavel, e normal. El se uita la ei, cum să zic, se uita la ei cum Dumnezeu se uita la ei. Este adevărat atunci când am păcătuit, să nu mă înțelegi greșit, să ne pocăim înaintea lui Dumnezeu și să zicem, Doamne, iartă-mă, Doamne, sunt un păcătos. Ok, dar când tot timpul sunt un păcătos, când tot timpul, asta e cântecul, nu, e ceva care nu e în regulă. Pe când o să spui sunt sfânt în Iisus Hristos? Când o să mor și o să ți se pună poză într-o clădire. Noi nu suntem chemați să fim sfinți după ce murim. Chiar, în oglinda minții tale, oare te vezi sfinț? Sau te vezi sfânt sau sfântă? Vezi, ok, se o lumină aici. Nu neapărat, dar așa, în tradiție, așa se reprezintă sfânt. Adică au ceva aici care strălucește. Sau, da. Oare vezi asta? Pe eu nu sunt sfânt. De ce? Pentru că te uiți la faptele tale. Dar Hristos a murit ca să ne dea neprihănirea sa. Tu trebuie să spui, sunt neprihănit, nu din cauza mea, Iisus Hristos. Trebuie să te vezi așa. Gândește-te așa. Intru un creștin care zice, sunt neprihănit pentru că Hristos a murit pentru mine. Și unul care tot timpul sunt păcătos. O să vezi că cel care zice, sunt neprihănit, va avea mai mult grijă să nu păcătuiască. Pentru că acum identitatea lui, el zice, eu sunt sfânt, sunt neprihănit. Asta nu e de mine. Cum te vezi? Satana ne-a mințit. A zis, ok, l-ați primit pe Iisus, sunteți mântuit, ok. Dar hai să-ți spun ce ești. Ești păcătos. Ești bun de nimic, ești un viam. Chiar cânte asta în cântecele tale. Da, așa, continue. Și Biblia zice, voi sunteți o preoție aleasă. Un popor sfânt. Știm tot ce au făcut Israel. Dar când Balac se duce la Balam pentru a blestema Israel, Balam zice, Domnul nu vede niciun rău în Israel. Cum? Poporul ăsta, cârtitor, cu gâtul greu. Gâtul greu. Voi în limba română ziceți altceva. Că gâtul greu, asta e în franceză. Le peuple cured, așa zicem, dar voi aveți probabil o altă expresie. Încapățânat, probabil, ziceți. Poporul încapățânat. Și totuși Balaam are o prorocie, zice, în Israel Dumnezeu nu vede niciun rău. De ce? Din cauza legământului. Dar cel rău, Dumnezeu zice, te-am sfințit din Iisus Hristos, biet păcătos, biet păcătos, biet păcătos. Păi normal că nu ai cum să iei îndrăzneală, să te duci să zici, ok, nu, e problema asta, ok, eu sunt soluția. Nu prin puterile tale, bineînțeles. Îmi place unii oameni lui Dumnezeu când citesc, zic, da, când citesc despre ei, zic, dacă un creștin ar vorbi așa ca ei, cu siguranță, primii care ar arunca pietre în el sunt ceilalți creștini. Cât de important este să știi cine ești. De exemplu, să nu-ți pierzi sarea, să nu-ți pierzi rolul. Hai să citesc în 2 Împărați. În 2 Împărați 5. Îmi place tare mult cartea Împăraților. Aceste două personaje sunt uimitori. Ilie și Elisei. În 2 Împărați 5, versetul 8. Contextul este un sirian, un general din Siria, care aude că în Israel există un om care îl poate
vindeca. Ajunge el, Naaman, sirianul, în Israel și merge la împărat și îi dă scrisoarea și împăratul este supărat pentru că în scrisoarea citește că împăratul Siriei îi zice: ți-am trimis slujitorul meu ca să-l vindeci de lepra lui. Și s-a sfârșit tainele. La versetul 8. Când a auzit Elisei omului Dumnezeu că împăratul lui Israel și-a sfârșit ainele, a trimis să spună împăratului: pentru ce ți-ai sfârșit ainele? Lasă-l să vină la mine și va ști. Și aici nu zice, și va ști că Israel are un Dumnezeu. Și va ști că ce? Că este un proroc în Israel. Zice la împărat: ți-ai sfârșit ainele, da? De ce? Trimite-l la mine. Va ști că există un proroc în Israel. Vorba despre el. Putem să facem asta? Adică problema să fie nu unde ești. Și tu suni acolo și spui: trimite problema la mine. Să fie așa sigur de cine ești tu. Zic: aveți problema asta, nu puteți rezolva. Trimite-ți la mine și vei ști că ești un ucenic al lui Hristos. Sarea pământului. Lumina lumii. Asta suntem. Dar putem să pierdem asta din vedere. Și când pierdem asta din vedere, n-am pierdut capacitatea de a sara, capacitatea de a avea impact. Voi sunteți sarea pământului. Domnul Iisus merge mai departe, zice: voi sunteți lumina lumii. Oamenii n-aprind o lumină ca să o pună sub obrog și o pun în sfeșnic și luminează tuturor celor care sunt în casă. Uneori suntem intimidați de lume și lumina care Dumnezeu a pus-o în noi o ascundem. O să spui cum? Pe cineva este creștin, lucrează de 5 ani într-un loc și nimeni nu știe că e creștin. Eu nu am citit în Biblie că există o secție a bisericii care se numește sub acoperire. Dacă tu ai găsit, să-mi arată. Nu este normal. Să fii într-un loc, nu ai nevoie să spui că ești creștin. Nu ai nevoie să scrii, dar dacă facem ce ne spune Domnul, automat, oamenii vor vedea și oamenii singuri te vor întreba: ce e cu tine? De ce faci așa? Dar de ce așa? De ce așa? Și atunci încep să spui. Voi sunteți lumina lumii. Noi suntem lumina lumii. Ești lumina lumii. Dacă l-ai pe Iisus, ești. Nu trebuie să devii. Ești deja. Problema este, poate te-ai ascuns. Nu ai lăsat această lumină să fie văzută de ceilalți. Zice: faptele voastre să fie văzute de oamenii și ei să slavească pe Dumnezeu. Uneori, nu vorbesc de București. Eu nu stau în București. Dar în anumite orașe unde am stat, uneori m-a impresionat invizibilitatea creștinilor. Adică nu sunt vizibili. Mă refer în afară, nu aici în clădire, aici, nu, afară. Înaintașii noștri erau foarte vizibili. Erau cunoscuți, erau recunoscuți, oamenii se temeau de ei, erau foarte vizibili. De ce? Pentru că erau sarea, pentru că erau lumină, erau foarte vizibili.
oameni trebuie să ne vadă. Oameni trebuie să știe că existăm. Și mă bucur că în localități, de exemplu, unde mergeți și unde ajutați oamenii, sunteți vizibili. Pentru că oamenii, și uite, ăștia sunt creștini, astea sunt copii al lui Dumnezeu, care au venit pentru a ajuta și așa mai departe. Oamenii trebuie să vadă faptele voastre bune. Nu tot timpul trebuie să, cum să spun, da, există momente unde vorbim, unde mărturisim. Mă mișc prea mult, cred, nu? Da, revin un pic aici, Glenn. Ok, deci sunt momente unde sigur mărturisim, dar aici Domnul Iisus zice, oameni să vadă faptele voastre bune. Cred că la un moment dat, mărturia noastră în lume nu are impact. Pentru că ieșim doar uneori, sau spunem, întoarce-te la Dumnezeu și așa mai departe, și oamenii n-au văzut faptele noastre. Și atunci mărturia noastră își pierde greutate. Într-o zi am mers la evangelizare, eram cu un frate, eram pe stradă și am întâlnit un om, am început să-i vorbim de Dumnezeu. Și mi-a plăcut răspunsul lui, că era sincer. Mi-a zis așa, nu pot să vă ascult acum, mi-e foame, n-am cum să vă acord atenție. Și atunci am zis, ok, va trebui să-i găsim ceva de mâncare. Da? Asta este exemplul perfect. Noi venim, Evanghelia, dar lui este foame, îl doare capul, nu poate auzi bine. Și uneori, mărturia noastră nu are impact. De ce? Pentru că oamenii nu văd ceea ce face. A vorbi e frumos, dar uneori putem vorbi și cuvintele noastre să nu fie sprijinite de fapte. Însă creștinii ar trebui să fie primii în tot ceea ce înseamnă fapte bune. Înseamnă nu ar trebui să existe o organizație non-guvernamentală să facă mai mult bine la societate decât noi. Mulțumesc, frate. Trebuie să fim prezenți. Trebuie oameni să vadă ce facem pentru orașul nostru, ce facem pentru cartierul nostru. Am vizitat o biserică și ei, asta se întâmplă în Congo, era o școală care, cum se zice în limba română, era vai de ea, școala respectivă. Totul era delasat, distrus și așa mai departe. Și biserica respectivă au zis, copiii învață în școala aceasta. Hai să mergem și să renovăm toată școala. Și erau vizibili. Cine face, ce firmă face asta? Biserica lui Hristos. Erau vizibili, erau prezenți. Sunteți, ca și biserică, prea mulți aici ca să nu aveți impact în acest cartier. Ca să nu aveți impact în București. Dar pentru asta trebuie să vă uitați în oglinda minții voastre și să vedeți, sunt lumina lumii, sunt sarea pământului, sunt o preoție aleasă. Nu prin mine, prin Iisus Hristos. Când te vei uita la tine, mereu vei fi intimidat. Diavolul să vină la tine și zice, tu ai făcut asta, ai făcut asta, ai făcut asta. Când diavolul mai vine așa la tine, nu spune nimic. Doar fă așa. Și el o să zic, păi la ce te uiți? La cruce. Și atunci să tacă din gură și o să zic, ok, tu nu te mai pot păcăli, ai înțeles șmecheria. Poți să-ți spui asta? Chiar, uite, vreau să te aud spunând asta. Pentru unii din voi să fie ciudat. Eu sunt lumina lumii. Pentru unii din voi nici nu ies cuvintele.
cuvintele se bloca. Nu puteți. Pentru acolo în mintea voastră nu e reflectul ăsta. E ok, n-ai reușit azi, dar mă rog că în zilele care urmează să te uiți, să citești și Dumnezeu să deschide ochii să vezi, da, așa este, sunt lumina lumii, sunt sarea pământului. O să închei curând. Uitați-vă la Domnul Iisus. Domnul Iisus a crezut și a știut cine este El, Mesia, înainte chiar să înceapă lucrarea Lui. El nu a aflat că este Iisus Hristosul când a început să deschide ochii orbilor, când a început să ridice pe bolnav. Nu atunci a aflat că este. El știa dinainte că era Hristos. Știa că era Mesia. Și știa că va veni momentul unde va face lucrurile acestea. Dar dacă nu ar fi existat acel moment unde știa cine era, fără să facă mai întâi, nu ar fi ajuns momentul unde El face lucrurile respective. Dacă tu nu știi mai întâi că ești lumina lumii, că ești sarea pământului, nu vei ajunge să faci lucrurile respective. Mai întâi trebuie să știi și apoi vei începe să faci. Deci nu fie intimidat. Când zic, spune că ești lumina lumii, o să spui, da, o să spun asta, dar văd că nu am deocamdată impact. Nu ai nevoie să ai impact acum. Ai nevoie să crezi ce spune Dumnezeu că ești. Ce zice Domnul Iisus? Când vă rugați, credeți că l-ați și primit și îl veți vedea. Tu trebuie să crezi ce zice Dumnezeu, că ești lumină, că ești stare, chiar dacă nu vezi încă. Dar trebuie să crezi asta. Și când vei crede lucrul acesta, fără să vrei, vei începe să te comporți, vei începe să gândești, vei începe să te miști ca sarea pământului, ca lumina lumii. Mă rog că Dumnezeu cu toții să ne ajute să ne uităm bine atent la reflectul, acea oglindă din inima noastră. Care este reflectul? Și să zicem, Doamne, aici nu este ce spune cuvântul Tău. Trebuie să schimbăm asta. Aici nu este ce spune cuvântul Tău. Cuvântul Tău aici spune, eu sunt sare, eu sunt lumina. Chiar dacă nu vezi încă, trebuie să crezi. Domnul Iisus intră în templu, după ce merge 40 de zile, este impulsiv. Când se întoarce în Luca 4, vine și spune, Duhul Domnului este peste mine, pentru că m-a uns să vindeci cei cu inimi zdrobite, să proclam celor robit eliberare. Nu făcuseră încă lucrurile respective, dar spunea asta de ce? Pentru că credea ce spunea Scriptura. Și el zice, eu sunt acela care o să fac asta. Pentru că spune Biblia, dar nu făcuseră încă lucrurile astea. Trebuie să începi să te uiți în oglindă și fizică, să spui, eu sunt lumina luminii, eu sunt sarea pământului. Pentru că spune Scriptura și eu cred asta, chiar dacă nu văd acum, dar cred Scriptura. Și o să vezi ce o să se întâmple. Hai să ne ridicăm. Voi sunteți sarea pământului, voi sunteți lumina lumii. Vreau să-ți dau prilejul acum să te rogi lui Dumnezeu. Să spui, Doamne, ajută-mă să văd că sunt sare, ajută-mă să văd că sunt lumina, ajută-mă să cred. Și ce mă reflectă oglinda inimii, tot ce este influențat de vorbele oamenilor, experiențe negative, lucrează tu în inima mea și schimbă asta. Roagă-te pentru tine și apoi voi încheia. Roagă-te pentru tine. Vorbește cu Dumnezeu. E momentul unde dacă te rogi, unde dacă strigi la El, ceva se poate întâmpla în viața ta, ceva se poate întâmpla în inima ta. Nu tace, vorbește cu Dumnezeu.
Tatăl nostru, Dumnezeul nostru, mulțumim pentru că prin Iisus Hristos, Tu ne-ai schimbat viața, ne-ai transformat viața. Din oameni rebeli care am fost, Tu ne-ai transformat ca să fim copiii Tăi. Și suntem în lume, dar nu suntem din lume. Dar Tu ne-ai lăsat în lume ca să influențăm. Tu ne-ai lăsat în lume ca să avem impact. Mă rog pentru fiecare dintre noi în această dimineață. Ajută-ne, deschide-ne ochii minții, ochii inimii, ca să credem ce spune cuvântul Tău. Că suntem ceea ce spui Tu că suntem. Că suntem lumina lumii, că suntem sarea pământului. Tată Ceresc, curățește, șterge, răstoarnă orice gând, orice lucru din inima noastră care nu este de la Tine, care se împotrivește ceea ce spui Tu. Ajută fiecare dintre noi să ne uităm la Domnul Iisus Hristos. Că El a fost pus pe cruce, sângele Lui a curs ca să avem o neprihănire care nu vine prin fapte, dar care vine prin credința în El. Ajută-ne să ne vedem neprihănit. Ajută-ne să ne vedem sfinți. Ajută-ne să credem ce spune cuvântul Tău. Te rog, Tată, ajută-ne. Ajută-ne să avem impact în lume. Să avem impact la servici, impact în cartier, impact printre vecini. Nu se poate să nu se schimbă lucrurile unde suntem noi. Nu se poate. Pentru că Tu ești în noi. Schimbă mentalitatea noastră. Schimbă mentalitatea noastră. Ajută-ne. Ajută-ne, Tată. În numele Lui Iisus. Ajută-ne. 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 Dumnezeu să vă binecuvinteze. Și nu uita, ești sarea pământului, ești lumina lumii. Du-te și să ai impact în lume.